Salutare tuturor! Vă prezint astăzi un top cu cele mai urâte mașini create vreodată. Sper că vă place. Dacă mai știți alte mașini de genul, vă invit să scrieți la comentarii. Și începem cu locul 10, unde se află mașina AMC Pacer din 1975. Cunoscut în state ca legendarul gândac de bucătărie pe roți, era o mașină lată și scurtă, dar în același timp incredibil de bulbucată. Norocul nostru este că nu s-au vândut prea multe. Pe locul 9 se află modelul 16 de la Renault din 1965. Ca orice mașină franceză din acea perioadă, trebuia să aibă cauciucuri extrem de subțiri, tablă care ruginea instantaneu și, bineînțeles, să pară că a fost desenată folosind doar picioarele. Pe locul 8 avem o japoneză din 1996. Suzuki X90 e singura mașină din lume la care fața seamănă cu spatele. Nu mai zic de faptul că roțile erau împrumutate de la cărucioare din hipermarketuri. Designerii japonezi care au creat modelul X90 și-au făcut sepucul la scurt timp după lansare. Pe locul 7 se află un alt AMC din 1975. AMC Gremlin, mai exact. E o mașină incredibil de mică, dar și de urâtă. Este greu de crezut că această macabră creatură americană era adresată tinerilor. Cei drept pentru hipioții din anii 70, creatura asta probabil că părea interesantă și nu le ardea retina precum nouă acum. Pe locul 6 avem o mașină din blocul sovietic. Tatra 603 din 1956 este o adevărată atrocitate comunistă. Această ciudățenie cu 4 roți din Cehoslovacia folosea un motor V8 răcit cu aer, ceea ce pentru cei care nu se pricep la mașini nu înseamnă absolut nimic. Asta nu schimbă faptul că e grotesc de urâtă. Pe 5 ne întoarcem în Franța și mai exact la modelul 2CV de la Citroën. Numele 2CV înseamnă 2 cai putere în franceză. E urâtă în toate modurile posibile și cu o tablă extrem de subțire. Atât de subțire încât putea foarte ușor să fie modelată de copii precum plastilină. De acolo provine și expresia a nu se lăsa la îndemâna copiilor. Pe locul 4 avem iarăși o japoneză. De această dată modelul Brat de la Subaru. Există multe pick-up-uri și când spun asta mă refer la mașini, nu la sistemele audio ale bunicilor, dar puține se apropie de sluțenia aceasta provenită din Japonia. Tragedia este că japonezilor li se părea o mașină atractivă, probabil celor care aveau cataractă. Și am ajuns în top 3. Medalia de bronz îi aparține modelului Multipla de la Fiat. Aceasta e o mașină care pare că a fost lansată de pe Marte și a hoinărit prin întreaga galaxie, ca apoi să se topească la intrarea în atmosfera terestră. Cireașa de pe tortă o reprezintă cele două proiectoare de sub parbriz, precum ochelarii unui miop. Pe locul 2 se află Pontiac Aztek. Deși creat destul de recent, pe la începutul anilor 2000, acestui vehicul, pentru că nu-mi permit să folosesc termenul de mașină, singurul adjectiv pe care îl pot adresa este alterat. Îl pot asemăna cu un lapte care a stat într-un supermarket până a devenit brânză. Dezgustător. Și în final, pe locul 1, câștigătoarea premiului de cea mai urâtă mașină din istorie este Ssangyong Rodius. E practic o încercare eșuată de a îmbina un minivan cu un SUV. Foarte posibil ca designerul să fi consumat o sticlă de Stalinskaya când a schițat-o. Este atât de hidoasă încât și în ziua de azi le creează coșmarul lucrătorilor de la Ssangyong. Acest filmuleț este un pamflet și trebuie tratat ca atare. Dacă v-a plăcut, vă rog să dați share sau like sau subscribe. Sau de ce nu, toate trei. Ciao!